Novatici, fraților, îmi pare foarte rău, n-am mai reușit să postăm. Sunt 25 de zile din ultimul videoclip. Am avut câteva probleme, ni s-a stricat un pic celălalt telefon. Telefonul meu l-am cam lăsat acasă, n-am mai avut parte de el. Atunci, cu munca, full auction, deci nicio idee, nicio pic de loc liber. Da, fraților, nu e o problemă asta. Revenim, știți bine acolo, ultimul meci, nu mai mă aduc nici eu bine aminte, dar meciul ăsta e senzație, locul 1, știți cum bine începem după o pauză, merităm și noi frumos după pauza asta, nu știu dacă s-a schimbat evenimentele, videoclipul l-am filmat înainte să putem face pauza asta lungă, nu l-am postat, dar îl postăm acum. Da, fraților, să nu vă țin mult la discuții, like, subscribe, un comentariu pentru Novatici și Armi și eu am fost Nova, vă urez o vizionare plăcută. I got 5 eliminations just now.
I'm out. Need ammo.
We are number one.